Eu sunt Alfa și Omega, cel care este, cel care era și cel care vine, cel atotputernic. Trebuie, da, pur și simplu gândirea creștină. Pentru că, într-adevăr, frate Dan, eu sunt un dezbinător, da? Eu mă consider un dezbinător. Pentru că eu sunt trimis de Creator să dezbin creștinismul și să-l omor. Deci eu sunt trimis de Creator să dezbin creștinismul și să-l omor. Pentru că creștinismul, în Apocalipsă, este mort. Nu apare. Amin. Amin. În Apocalipsă, creștinismul nu apare. Deci, într-un moment al vieții noastre pe pământ, creștinismul trebuie să moară. O împărăție dezbinată, cum zice Mesia, nu poate dăinui. Creștinismul este dezbinat, nu poate dăinui. Trebuie să moară creștinismul că este dezbinat. Amin. Trebuie, da, pur și simplu gândirea creștină. Pentru că, într-adevăr, frate Dan, eu sunt un dezbinător, da? Eu mă consider un dezbinător. Pentru că eu sunt trimis de Creator să dezbin creștinismul și să-l omor. Deci eu sunt trimis de Creator să dezbin creștinismul și să-l omor. Pentru că creștinismul, în Apocalipsă, este mort. Nu apare. Bine. Cred, Doamne Iisuse, că ai înviat și că ești viu. Și dacă există oameni legați de jocuri de noroc, în numele lui Iisus Hristos să fie liberați, fie liberați. Și dacă există oameni legați de curvie, în numele lui Iisus Hristos să fie liberați. Și dacă există oameni legați de hoție, în numele lui Iisus să fie liberați. Și dacă există oameni legați de minciună, în numele lui Iisus Hristos să fie liberați. Doamne, să-mi dăruiești-mi o viață nouă. Eliberează-mă de tot ce este rău și murdar în viața mea. Și te rog, Doamne Iisuse, să-mi dăruiești-mi o viață veșnică. Vrei să moștenim împărăția împreună cu tine. Ai milă de noi și ai milă de casele noastre. Ai milă de toți credincioșii care în seara asta se închină undeva pe fața pământului înaintea. Adu răbdare și îndelungă răbdare, adu bunătate și facere pe bine, adu, Doamne, toate acestea. Și dacă îi vrea să dai și darul, dă și darul, dar avem nevoie de roada Ta, Doamne, de prezența Ta. Când genunchi vin și cer, Doamne, milă, în dreptul unei generații care se numește generație de pocăiți. Valea cu oase uscate, câteodată biserica. Valea cu oase uscate, câteodată e familia. Valea cu oase uscate, câteodată e sufletul nostru. Avem nevoie ca Duhul Sfânt să miște, Doamne. Iartă, Doamne, eliberează, Doamne. Dacă există oameni legați de ură, în numele Lui Iisus să fie eliberați. Orice legătura satane, lasă ca sângele de la Golgota, Doamne, să intereze de sub puterea oricărui păcat. Îți mulțumesc, Doamne. Mulțumesc, Doamne, că Tu cercetezi biserica Ta. Mulțumesc, Doamne, că Tu cercetezi copiii și tinerii bisericii.